Marta, Da, Rodica. am auzit că există posibilitatea ca telefonul să sune din moment în moment pentru răscumpărare. Și m-am gândit și m-am hotărât că e mai bine să nu mai iau banii pentru studii. De ce? Pentru că știu că aveți nevoie de bani. I-ați dat televiziunea lui Lucian și așa cred eu că e cel mai bine. Rodica, eu am dubiile mele. Nu știu dacă e vorba chiar de o răscumpărare aici, știi? De ce? Aparențele înșală întotdeauna. Îl bănuiești pe Silvio? Nu. Dar asta ascunde el ceva. I-a spus Deliei niște chestii. Da. În fine. Te, Rodica. Te rog. Asta e pentru tine. Te rog. Ce e asta? E ceva scump. Foarte scump. Suficient să-ți plătești școala. Marta, nu. Nu, uite, ce, Rodica, te rog. Și eu... Nu, ți-am promis și vreau să mă țin de cuvânt, Rodica. Și eu te rog, chiar nu pot să mai accept. Ce facem? Ne certăm? Hm? Măcar pe tine vreau să nu te dezamăgesc. Se poate? Mulțumesc. Ai văzut. Mi-ar plăcea să vă pot ajuta mai mult, dar nu știu, nu-mi dau seama cum și cu ce. Tu ai auzit ceva prin bucătărie pe acolo? Nu. Chiar nu. Dar dacă e cineva care le știe pe toate, aia e... Nu ții.